Salut băieți și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Aici cu nimeni că sunt singur. Deci ca să... să dau asta pe mute. Așa, deci după cum puteți observa, Contraband Police, jocul ăsta nou, da, avem demo că 17 euro pe el, hai gata. Și oricum l-am luat ca să... ca să nu dau banii pe ele și să nu-mi ducă. L-am luat ca să-l testez, să văd cum se mișcă, cum... Bau. Da, 2 secunde să văd dacă filmez. Ok, tot în regulă și... Da, fără alt timp să trecem la treabă. Da. Deci... Nu știu cât o să mai dureze demo-ul ăsta, că sunt deja la ziua 5. Nu știu unde pot să văd la ce zi sunt. Da. Da. What? E de asta, sistem de trading. Nu vreau nimic. Da, stați... Iau! Da, hai. Mitic, dă buletinul. Deci are așa, are niște cutii cu mere, cu cafea. Așa, deci, let's see. Păi ce ai făcut, mă, nene, mă? E greu. E clar. Că am început bine ziua asta. Stai să văd dacă... Ce zice? SZ. Deci pe ăsta este să fim atenți după numărul ăsta de matriculare, fiindcă e un smuggler. Și nu avem voie. Așa, valid tu. Ok, măcar asta e ok. Am înțeles, hai, că l-am făcut povorul de comandă. Măcar seamănă? Seamănă. Hai, step out. E greu, îl dăm jos. Nu știu de ce l-am dat de jos, că eu trebuie să verific asta, dar... Hai să verificăm de contrabandă. Deși nu știu dacă o să aibă, dar... În fine. Hai totuși. What the fuck, merge să-i dai și aia jos. Nu știam. Da, hai să vedem. Ce are vorul aici? Da, cred că asta e cam tot. Hai să vedem dacă are vreun șorpolău. Bănuiesc că știți jocul, deci nu mai e nevoie să vă explic ce trebuie să fac. Sunt vameș la Acilia, la Acariston, direct. Și vedem pe puiul dacă știți ce zic. Hai să vedem, deci 3 astea e coffee sec. Are 2. Asta este un pic mai prost. Așa, asta fete de pan. Da, deci aia e singura greșită. Nu, eu o să-l resping, fiindcă alea sunt mismatch. Hai să-l rugăm pe ăsta să returneze mașina încărcătura. Și da, bă, vorule, ies cu pistolel. Nu mai am pistol. My god. Așa, e direct baionetă. Îi zic... Hai. Te suni când vei avea voie. Am un marșor. Următor. E greu. Da, nene. Hai. Da, nene. 2 secunde să văd dacă filmez. Din mă mișcă stura ca asta, odată. Uite-l pe ăsta. Opa, SZ. Hai. Activ la control. Ia să vedem. Bă, ce-a făcut ăsta? What? Mamă, direct, hai, după el ești prost? Hai că am făcut de... Dă-i, mă!
Hai, că, nu pornisem sirenă. Da, să vedeți ce bine conduc. Bă, dar ce control a luat-o? Pe aici. Uite-mi logul ce-a făcut. Bă, ce miloc. Nu știu de ce e sensibilitatea asta pe stilul ăsta de cameră, dar... What? Bă, ce orfanel. Și dă-i, urcă pe motor. Arată-le la toți. Singur, vezi, m-am ajuns rău în cava și... Mamă, de nu-i dau să-i sare, ești prost. Yeah. Mamă, hai că dacă m-a luat în corbele astea, nu pot să cred. Mă merg că conduc așa de bine, că prima oară am spart parbrizul afară, spart oglinda, spart opul accident. Nu bă, pe stânga, m-am pișat pe el, ți atenție. S-a apișat și el pe mine, m-a apișat și... Hai, potolește-te că... Hai, vorule, unde-i mai dai? Potolește-te. Potolește-te. Nu-i fac direct pan. Marș. Incoming call, return to the border post office to receive new order. Barnum. Da, deja mă face pe creier sirena asta. Sta să o opresc. Uf. Unde e mă sirena? Așa. Vreau să văd dacă are contrabandă. Gen, o mașină, ca să pot să o confiz. Da, nu cred. Hai că nu cred. Hai că... Da, ok, deci asta o să pot să vă mai... O să pot să vând și... Bă, frumos și pe aia. Hai să vedem dacă are în rost ceva. Pe ăsta n-are nimic. Hai să vedem la motor. Nu, cred că decât a avut. Aia. Da, în fine. Hai să ne... Nu pot să cred, e pe timp. Așa. E pe timp, bă. Ok, hai să ne întoarcem. Ok, deci pe unde trebuie să o luăm? Hai să ținem drept înainte. Ținem drumul. Ok, momentan țin drumul. Aș putea să fac aici stânga. Ok. Fac aici stânga, după dreapta și stânga iar. Da, nu mă așteptam să se întâmple asta, fiindcă e demo și oricum acum ceva timp, un an sau doi, că jocul are demo lansat de mult pe Steam, era foarte scurt și nici măcar nu făcea așa ceva. Și v-am zis, era frumos să fi filmat acum când mi-am luat jocul prima oară, că acum e demo și m-am jucat deja 5 zile și nu știu cât o să mai dureze. Da, am tendința să apăs 2, ca apăsam. Dacă știți ce zic, între cunoscători. Te puvăru. Îi zic să mi repara, că nu mai repara dacă. Hai că dacă e ceva, frățiorul. Eu, sună telefoanele în cadră. Prima oară, haideți să pun contrabanda aici. Ia. Alo, da? Și? Deci, camara, așa, am pierdut contactul cu nu știu cine. Deci, cât mai curând posibil, să nu știu ce. Că mă speriat să mă aveam oricum. Deci, trebuie să-l contactăm să ne audem cu vorul. E clar. Două pistoale, fiți atenți ce fac. Dă-n un punaș, pun toporul în inventar. Hai gata. Hai gata. Hai să-i dau reload-ul ăsta. 8 glonțe. Ăsta are 8. Hai, e greu. Potoliți-vă că nu e chiar așa.
Dacă tot, de fapt nu le transfer în mașină, nu transfer în mașină contrabanda, că așa. Ok, haideți să mergem la asta atunci. Da, să vezi dacă filmez. Ok. Câta baioneta. Oh, ai noroi. Ето преработни апарати Ai од noroi. система задом. Ето залижно дрони од Монтра. Nu, asta o să traduc. Hai să o luăm pe aici. Mamă, nu mergem să-i dau clanson. Bă, da, și eu prostie am lăsat pe biologiști să bage. Ha. Nu mai depășesc. Nu mai depășesc că nu e de mine. Hop. Cred că pe aici? Da, pe aici. Perfect. Aș cam $60. Vă dați seama ce bine m-am jucat și în demo. Și sunt surprins cât de bine merge cu filmarea, fiindcă înainte, când m-am jucat prima oară, n-aveam nici filmare. Hai că l-am lăudat prea mult. Da, nu mai, tag de gură că... Dar e foarte bine optimizat și demo, nu mă așteptam. Aici e scena aia când mă bat. Fiți atenți, să vedeți ce bine trag. Să numărul 1 pe șutere. Hai că numărul 1. Ние цапто уварич. Hai, Старшина mă. Гаврилов, естио заздро криминалов. Ачни да аралач. Ајо мадро, усведомица инспектора или инциденте. Mi-a dat secunda, bă. A omorât pe al meu. Așa, dacă nu mai moare, i-am tras 400 de glanți în cap, ești prost? Gata. Bă! No, era făcut oricum. E regizat, era făcut să moară. Урка, опока мено. Ah. Возможно, его Ajutați-mă! Ajutor! Nu pot să cred! Nu pot să cred atât! Păi ce ai făcut, mă, nene, mă? Da. Bă, cam atât și cu episodul de azi. Mă așteptam să încheie demo, deci nu e ceva wow, un entuziasm fals. Și, da, new game nu-i mai dau, că n-are rost că o să mă fac aceleași lucruri și e plictisitor. Deci, cam atât. Hai, resp.